The International Barcelona Race 2024 was released on July 5 at 7:15 in the morning with good weather condition. A total of 17,109 pigeons were basketed for the international race from Barcelona. Salutare, dragi prieteni! Am să vă rog astăzi să stați cu mine până la finalul videoului, pentru că am să vă spun o poveste interesantă, incitantă și care poate vă va ajuta mai mult să înțelegeți ce înseamnă una dintre cele mai celebre curse din lume. Mă refer la Barcelona. Așa cum știți, noi participăm deja de 2 ani de zile la această cursă și facem acest lucru trimițând o serie de pui la Barcelona Winners Loft, așa a denumit Sorin Zamfir crescătoria celebrului Raimund Hermens, crescătorie pe care Sorin a cumpărat-o în urmă cu 4 ani, dacă nu mă înșel, sper că nu greșesc. A cumpărat-o cu scopul de a crea acolo posibilitatea unui grup de columbofili să trimită câte 50 de pui care urmează să fie concurați și care să aibă ca țintă Barcelona. Ei bine, și poate vă întrebați ce e cu mine sau de ce am început să vă vorbesc despre Barcelona, mai ales că sosiile noastre nu sunt extraordinar de spectaculoase. Ei bine, anul trecut echipa de la Barcelona, ca să vorbesc de toată echipa, n-a reușit să intre în primii 100 național pe Germania, lucru care s-a schimbat în 2025. Un pas în față, porumbelul tandemului Cazacu plus Dui, care a reușit să ocupe locul 66 și, bineînțeles, restul porumbelor locurile ulterioare. Anul trecut noi am avut 2 porumbeli angajați la Barcelona, s-a întors 1 și ne-a clasat. Anul ăsta am avut 7, s-au întors 2 și se pare că ar clasa amândoi. Nu foarte în față, dar credeți-mă, la Barcelona e bine să fii și pe lista. Între timp a apărut și cafeluța ca să putem vorbi mai bine despre Barcelona și nu doar despre Barcelona, în principal despre concluziile pe care eu le-am tras după aceste experiențe. Barcelona nu e un concurs cu porumbei, vă spun sincer. Dacă tuturor curselor la care participăm le putem da denumirea de concursuri cu porumbei, curse pentru porumbei, eu cred că Barcelona face parte dintr-o categorie superioară și n-am înțeles acest lucru până am ajuns acolo. Am cunoscut foarte mulți zburători de Barcelona, chiar sunt prieteni buni cu unii dintre ei. Să-l dau exemplu doar pe Wim Muller, care aștepta 40 de ani să câștige un loc 1 național și Dumnezeu i-a îndeplinit visul exact în anul în care urma să se mute de la Wilhelmina Dorp. 40 de ani a concurat de la Wilhelmina Dorp și în ultimul an a câștigat locul 1 național. O bucurie fantastică. Barcelona e mai mult o trăire a oamenilor care sunt capabili să construiască niște porumbei cu adevărat speciale. 2025 a fost un an în care cursa de Barcelona a fost dificilă. De fapt, cei care concurează spun că e mereu așa și că doar 2024 a fost o mică excepție când cursa a fost puțin mai accesibilă. Dar are un farmec aparte. Așteptarea aia lungă a porumbeilor și faptul că porumbei intră unul în Germania, intră unul în Anglia, intră unul în Olanda, intră unul în Belgia, nu știi de unde sare iepurile, ce se întâmplă, intră în prima zi, nu intră în prima zi. E un sentiment extraordinar de greu de tradus dacă nu ești acolo. Și dacă ești și parte la joc, începi să înțelegi că e o joacă de totul sau nimic. Când toți gladiatorii noștri sunt în teren și în care ești sau nu ești. Asta este frumusețea Barcelonei, ca să zic așa. Aș putea compara dificultatea cursei cu dificultatea cursei Berlin de la noi, din România, sau a curselor pe care le organizăm din vest și din Ardeal, sau a curselor pe care mai nou colegii din sudul României le organizează pe Grecia. Curse extrem de grele, curse cu pierderi foarte mari, dar culmea de vreo 105 ani, nimeni nu vrea să schimbe Barcelona. Recunoașteți?
personajele. Cum avem un concurs mai greu, cum nu-i bună locație, hai să mergem mai în stânga, hai să mergem mai în dreapta, hai să o dăm mai sus, hai să o dăm mai jos. E nevoie de multă seriozitate să poți să ții și să menții atâția ani o cursă atât de grea. De exemplu, în Germania erau ieri 410 porumbei, ieri fiind luni, azi e marți 8 iulie, iar cursa s-a lansat pe 4 iulie. 410 porumbei din aproape 1300, 1200 și nu mai știu câți au fost angajați. În Anglia, din 333, pe pipa erau în jur de 22-25. Sper să nu greșesc numerele, dar doar ca să înțelegeți extremitățile ce sosiri complicate au avut, ca să zic așa. Și totuși, în Anglia, cu genul ăsta de sosiri, pe care nu le-a ajutat în 2025 nici vremea, nici vântul. Vântul a fost complet potrivnic și primul porumbei au venit după ora 4. Am văzut porumbei cu 2-3 Barcelona sosiți acasă. Am fost la familia Ruț, de exemplu, la frații Ruț, și am văzut porumbei cu 5, cu 6 Barcelona. Vă dau cuvântul meu de onoare, de acum înainte, când o să aud un porumbel cu 5 Barcelona, nu o să mă uit la locuri, ci o să mă închin. Deci, nu e o cursă, e o poveste. Barcelona e o poveste, la fel cum, la o scară mult mai mică, Berlinul nostru este o poveste. Pentru că intră foarte rar porumbei în prima zi, pentru că nu știi ce se întâmplă peste noapte, cum s-a întâmplat anul trecut, când colegului nostru de la Iași au intrat 2 porumbei și au ocupat locurile 1 și 2 la 1200 și de kilometri, învingând jucătorii din Slovacia care aveau 600 de kilometri. Adică sunt anumite curse care nu sunt curse, sunt povești. Așa e și Barcelona. Ce am mai învățat este că porumbeii pe care îi trimis la Barcelona, și majoritatea trimit porumbei de la 3 ani în sus, excepțional 2 ani, bineînțeles și în funcție de zona în care se regăsesc, dar sunt porumbei care înainte au trecut prin niște internaționale care au un grad de abordare, să zic, mai facil. Și cred că este un mod de abordare pe care cei care se vor deștepta în zona de vest și în zona Ardealului și în zona sudică, cât timp vor zbura cel puțin pe Grecia sau pe Polonia, unde sunt zone dificile, dacă îl vor adopta, eu sunt convins că vor fi mai fericiți. Adică nu te duci cu tot lotul la cursele de extrem, nu te duci cu tot lotul la o cursă, joci sistematic. De regulă ei atacă 2 etape și excepțional atacă 3. Da? Dacă vă veți uita, porumbei cu 3 etape, de exemplu pe Belgia, nu o să prea vedeți cu Barcelona, ca să înțelegeți dificultățile pe care le înfruntă porumbei. Și cred că este un sistem pe care ar trebui să-l învățăm și noi, că până la urmă nu e niciodată prea târziu. Eu sunt un om care am vizitat multe crescătorii. Am stat la discuții cu foarte mulți zburători de Barcelona și n-am înțeles până n-am participat ce vreau să spun. Acum că am participat, mă uit altfel la porumbei care clasează Barcelona și mă uit altfel la porumbei care clasează Berlin, de exemplu, România. Și sunt convins că mai sunt curse în lume de genul acesta. Ca și o mică paranteză, în iarnă m-am întâlnit cu Yuri de Blanc și îmi povestea că vrea să pregătească 2 porumbei pentru Barcelona. Și m-am uitat așa și am zis, cum? Ce mare filozofie să pregătești 2 porumbei pentru Barcelona. Vorbea necunoscătorul din mine. Ei bine, Yuri a pregătit 2 porumbei, exact cum a zis. Eu zicându-i, păi Yuri, ai 100 la zbor, adică sigur găsești 2 la Barcelona, că nu o fi foc. Pregătirea pentru cursele astea înseamnă altceva. Yuri a pregătit 2 porumbei care au venit deodată, culmea, și au ocupat locul 707 și 708 pe Belgia. Da, știu, o să-mi spuneți ce locuri sunt alea și așa mai departe. Când bagi 2 porumbei și clasezi 2 porumbei la Barcelona, credeți-mă, e un mare talent acolo și porumbeii trebuie să fie foarte buni. Cam asta a fost Barcelona 2025, cumulată cu experiența Barcelona 2024
și cumulate cu niște trăiri pe care mi-e greu să vi le explic și dacă am fi față în față. Vă rog doar să mă credeți că genul ăsta de curse sunt cursele care pun totul pe masă, exact ca și bătăliile cu gladiatorii sau exact ca și într-un meci de Champions League. E toată lumea într-un teren și nu prea mai sunt scuze. Dacă aveți ocazia să trimiteți niște porumbei pentru a fi concurați la Barcelona, nu o ratați. Merită să trăiți măcar o dată în viață senzația asta. În același timp, dacă aveți opinii despre cursa de Barcelona, despre alte curse, despre sisteme de zbor, vă rog lăsați-mi-le în comentarii și mă bucur că am putut împărtăși cu voi cât se poate transmite prin lentila camerei sentimentele pe care le-am trăit acolo. Barcelona, vă mai spun încă o dată, nu este un concurs de porumbei. Nu degeaba îi zice cursa curselor. Barcelona este pur și simplu un test suprem de anduranță, inteligență, rezistență, sănătate, viteză și noroc, care e greu să-l descrii în cuvinte. Foarte greu. Dar vă dau un sfat. Când vedeți porumbei în dreptul cărora scrie Barcelona și clasat, și mai ales clasat pe internațional, acordați-le respectul maxim, indiferent de locul pe care l-au ocupat. E ceva magic. Salutări tuturor de la Oradea, țineți aproape și nu uitați să-mi spuneți în comentarii părerea voastră despre ceea ce v-am spus.